Capitolul 7. Taina spovedaniei. Cu cei ce se grăbesc, eu nu mă grăbesc. Acestea sunt scrise în biserica din Drăgănescu de părintele Arsenie. Spovedania, taina pocăinței, prin care puterea lui Dumnezeu dată preoților șterge biruințele diavolului asupra omului, căci păcatul este o conspirație între diavol și minte împotriva lui Dumnezeu sau împotriva unei porunci a lui, la ascultarea omului de Satana și nu de Dumnezeu. Când aceste biruințe sunt spovedite și ispășite prin canon și necazuri, acelea nu mai au nicio greutate la cântarul judecății particulare. Când sunt spovedite, dar numai pe patul morții și n-a mai rămas timp de canon și îndreptare, ei, diavolii, vin și înfricoșează sufletul cu necaz și urgie mare. Dacă însă omul le-a ars pe pământ măcar cu o lacrimă, acesta nu se pierde, ci poate atrage mila lui Dumnezeu. Când biruințele lor rămân consimțite toată viața și neșterse de taina pocăinței, omul acela, deși botezat, s-a făcut fiul aceluia de care a ascultat. Biruințele lui au toată greutatea fără de legii. Cei cumpliți au câștigat sufletul omului. Sufletele drepților însă, ca un șuvoi de foc, urcă la cer, ca unele ce s-au îmbogățit în focul Duhului Sfânt. La serviciu aveam probleme și mi-a zis că trebuie să răbdăm și să iubim. Odată m-am dus la părintele de întâmpinarea Domnului. M-am spovedit, m-am cubinecat dimineața și m-am dus la serviciu, dar m-am dus mai târziu și când am intrat în birou, toți au fugit. Părintele mi-a explicat cum să stea diavolul în fața lui Dumnezeu. Tu aveai pe Dumnezeu, de aceea au pierit toți din birou. El nu era un om care exagera în canoane și nici în altceva. Căuta întoarcerea, să cauți biserica, să te duci la Sfânta Liturghie. Pentru noi care trăiam în lume, mirenii, cerea odihnă ca să putem munci. A povestit Ana Rițivoiu, Sibiu. Părintele îndemna mult la spovedanie și împărtășanie și mai zicea: faptul că ai stat aici la Sfânta Liturghie și vei continua să participi în sărbători face foarte mult, a spus Maria Nicolescu, Sibiu. Mamei mele i-a fost frică la început să se ducă acolo, la părintele, deoarece sfinția sa cunoștea firea omului, dar s-a spovedit și a venit acasă cu canon să țină post din postul Sfintei Marii până la ziua crucii. Părintele nu prea dădea canon. Dacă ți-a spus cum trebuie să trăiești creștinește, nu trebuia să-ți mai dea și canon. Dacă vrei să fii creștin adevărat, faci tu rânduiala așa cum trebuie. El spunea ce-i bine, spunea ce-i rău și spunea de ce vin necazurile, de ce vin copiii nenorociți, de ce se întâmplă așa, de ce vine pedeapsa lui Dumnezeu peste oameni, toate le spunea părintele. A povestit Greavu Toma, de 55 de ani. Părintele nu prea dădea canoane la spovedanie. Era odată cineva la spovedit și a spus: părinte, nu ne dați canon? Ba vă dau, să nu mai faceți ce ați făcut. E un canon destul de greu. Nu e ușor să te lași de obiceiuri. Odată un obicei înrădăcinat în om, nu e ușor să-l stârpești, îți trebuie lupta. În cărțile sfinte e o pildă că dacă e un pomișor mic, cât e mic, prinzi de el și îl scoți. Dacă e un pom mare, atunci trebuie să sapi cu târnăcopul până îl dezrădăcinezi și până îl poți scoate. Părintele Dometi a văzut ceva deosebit când se spovedea, o femeie la părintele Arsenie. A văzut cum ieșeau șerpi din gura ei, ieșeau puțin și se dădeau înapoi și până la urmă s-au tras înapoi și când a ieșit afară i-a zis: de ce n-ai spus ce aveai de spus acolo tot? Am spus. Cum ai spus? Eu am văzut că nu ai spus. Și s-a întors înapoi la părintele Arsenie și a mărturisit ultimul păcat și a dat afară toți șerpii. Aceasta s-a întâmplat tot prin părintele Arsenie. El i-a deschis ochii sufletești părintelui Dometie să vadă cu sufletul, căci cu ochii ăștia fizici nu vedem nimic, și să o întoarcă pe femeia asta să spună și ultimul păcat, cel mai greu păcat al ei. Când ieșeau de la spovedit, de la părintele Arsenie, oamenii simțeau că s-au spovedit. Spovedea puține lume. Părintele spunea taine, dar înțelesul tainelor nu se dezvăluiau uneori decât după moartea celui în cauză, pentru ca să nu cadă în slavă de șartă. Nu mi-amintesc să dea cuiva canon, să facă ceva deosebit, decât poate în cazuri deosebite. Părintele Arsenie n-a pus bază numai pe post, rugăciune sau numai pe milostenie. A pus bază pe toate la un loc, pentru că zice: fericiți cei milostivi. Dar dacă ești milostiv, nu înseamnă neapărat că te mântuiești, dacă tu nu ești curat cu inima. Ca să te mântuiești, trebuie să îndeplinești toate legile. La Vladimirești l-au trimis pe părintele Cleopa, apoi pe părintele Arsenie. Părintele Arsenie a mers acolo și le-a găsit pe măicuțe într-o stare jalnică.
Un post întreg, postul mare, a stat acolo, le-a dat un canon, ca să vă treziți și să vă vină mintea la cap, să nu mâncați carne, ulei și zahăr un an de zile. Cine vrea. Și așa bine s-au simțit, de sunt și acum măicuțe care țin acest canon. A povestit Gheorghe Silea, de 45 de ani, Sâmbăta de Sus. S-au spovedit doi oameni și unul a zis: Părinte, am un păcat mare. Părintele i-a spus: Du-te la râu, e o piatră așa, cam cum crezi că ți-e păcatul de mare. Și s-a dus omul și a venit cu o piatră. Celălalt a zis: Eu nu am păcate așa mari, am multe și mărunte. Și l-a trimis și pe el la râu ca să adune pietre cam cât păcatele lui și a venit cu multe pietricele. Apoi a zis: Acum duceți-vă și le puneți amândoi la loc cum au fost fiecare. Cel care a fost cu piatra mare a putut să o pună, dar acela care a fost cu pietricelele nu le-a putut pune. A povestit mai lată Elena, de 87 de ani, din Dejani. Altădată ne-a spus: Măi, eu iubesc pe aceia care se spovedesc de 6 ori pe an, câteodată în cele două posturi mici, ale Sfintei Marii și ale Sfântilor Apostol Petru și Pavel, și de câte 2 ori în cele două posturi mari. Pe aceea eu îi iubesc. Părintele îi selecționa pe care să-i spovedească și pe care să nu-i spovedească. Unul spunea că a omorât un om și că părintele nu vrea nici cum să-l spovedească. Insista însă spunând că se căiește și de ce nu-l spovedește. Nu, hai mă, dacă tu chiar vrei așa de mult. Dar când l-a întrebat: Mă, îți pare rău că l-ai omorât pe omul acela? Nu-mi pare rău, părinte. Păi vezi, nu ți-am spus că degeaba vorbesc cu tine? A povestit morar Gheorghe Ucea de Sus. În timpul spovedaniei, privind starea morală și de păcătoșenie, intervenea acolo unde socotea necesar, uneori ajutând pe penitent și amintindu-i de fapte pe care fie că le uitase, fie că le ținea sub tăcere. Acest dar al înaintevederii, părintele Arsenie îl folosea numai în cazuri mai deosebite spre folosul duhovnicesc al penitenților. Când era vorba de un om mai în vârstă, cu o viață mai tumultoasă și cu probleme mai deosebite, spovedania acestuia dura chiar ore întregi, numai și numai spre a descifra tot răul din viața acestuia și spre îndreptarea lui. Celor care se spovedeau odată la sfinția sa, le cerea să se spovedească apoi în toate sfintele posturi, în sărbători mari și să vină la scaunul spovedaniei, ori de câte ori simt necesar sau au o problemă spirituală mai deosebită. O atenție deosebită dădea celor căsătoriți și uneori îi chema împreună la spovedanie spre a limpezi problemele ce se ivesc adesea între soți. Călugărilor, studenților în teologie, intelectualilor, le dădea o atenție sporită și trata pe fiecare după gradul lui de cultură. Recomanda tuturor schimbarea vieții printr-o conștiință creștină precisă și căuta să vadă la următoarea spovedanie progresul făcut. Avea o memorie excepțională, recunoscând pe fiecare ce mergea, a doua oară sau de mai multe ori și știa ce progres a făcut, dând din nou recomandările știute: rugăciune, post, cercetarea Sfintelor Biserici în duminici și sărbători, să nu lucreze în zilele de sărbători, mai ales țăranilor liberi, să nu înjure de Dumnezeu, să nu-l pomenească pe cel rău. Spunea adeseori că oamenii caută minuni și pe așa zis și făcători de minuni, dar cea mai mare minune este schimbarea vieții după modelul Domnului Iisus Hristos. Mărturii despre Părintele Arsenie, editura Imago, 2003, pagina 49, de preotul Nicolae Streza. Pentru mine părintele a fost un sfânt. Am socotit că e un om deosebit. Cuvintele lui erau mai scumpe decât orice altceva. Prin 46-48 m-am spovedit la sfinția sa până am fost la școală. Și după aceea am fost la prislop de ne-am spovedit, dar părintele ne-a mânat însă la alt preot. El vroia ca cine ajunge la dânsul la spovedit să cunoască că a ajuns. Ți-a dat un canon și l-ai făcut, te-a împărtășit și mai departe să te ții tot de rele, la el nu mergea așa. Cu copiii vorbea frumos, era zâmbitor și blând, dar cu lumea era mai aspru. Te țintuia, simțeai că într-adevăr te mărturisești. Când mai veneai și altădată te spovedea normal. Cine a ajuns de s-a spovedit odată la părintele, a doua oară știa că nu mai era așa aspru. În posturi, dacă nu posteai, nu te împărtășea. A povestit Rus Silvia, de 67 de ani, din Dejani. La spovedit atâta te ținea sub patrahir până îți aduceai aminte de toate păcatele. Te ținea acolo sub patrahir o oră, 2, până ce ți aduceai aminte tot. Și erau foarte mulți oameni la spovedit, stăteau la rând și câte 2 zile. După spovedanie îți dădea un canon după păcatele tale.
de citi de 5 sau de 10 ori psaltirea sau acatiste și să postești, și după ce îți făceai canonul, te duceai din nou la mărturisire și apoi te împărtășea. Dar nu de prima dată, niciodată nu împărtășea de prima dată. Făcea așa ca să stămădească sufletul, să te convingă să te lași de ce-i rău. Părintele îi spunea că trebuie să citească psaltirea de atâtea ori, că din cauza asta este bolnav, că a purtat dușmănie sau a batjocorit sau a clevetit. Era un om din Bucium căruia îi plăcea foarte mult să cânte. Cânta în crâșmă. Când a ajuns la spovedit, a zis că spovedindu-se, se vedea pe el însuși sub patrahir ca într-o oglindă, cum era în fața lui urâtă, întunecată. După ce s-a spovedit, i-a dat părintele canon să citească de 10 ori psaltirea și după ce a citit de 10 ori psaltirea, s-a dus din nou să se spovedească și și-a văzut fața luminată. Deci, vă dați seama, a fost puterea lui Dumnezeu de s-a văzut pe el însuși cât este de păcătos. A povestit Miloșan Vionela, Recea, 71 de ani. Părintele nu era mulțumit dacă te duceai și nu făceai ce-ți spune. Spunea așa: eu, dacă veniți la mine și stau de vorbă cu voi, atunci ce vă spun eu aș vrea să și faceți. Eu nu am timp de pierdut. Dacă stau de vorbă cu voi, vreau să se simte ceva. Veniți la mine, apoi mergeți acasă și lumea nu știe că ați fost la mine. Vreau să spună lumea, omul ăsta nu mai e ca până ieri. Mai zicea, m-am săturat să tot aprind lumânările și iar să cadă, iar le aprind și iar cad. A povestit irodiacon Ieronim Coldea. De la sâmbătă, ce să vă pot spune? Pe cine spovedea părintele, îl ținea acolo la mănăstire zile și săptămâni întregi. Îl punea să lucreze, se plimba prin pădure și când considera dânsul că l-a spovedit așa cum trebuie, îi dădea dezlegare la împărtășanie. Când am fost eu la el, nu spovedea prea multă lume. Părintele avea o vorbă: mă, ajută-mă să te ajut. El avea vorba asta în sensul că, dacă mă asculți și faci ceea ce-ți spun, într-adevăr te ajut. Ca un medic, dacă îi primești rețeta, dacă îi asculți povețele, îi respecti tratamentul, te ajut singur. Doctorul are intenția să te ajute, să te vindece. El avea vorba asta, dar foarte mulți nu-l ascultau. Se duceau și se minunau de ceea ce le spunea, dar nu îi primeau canonul. Iar când venea a doua, a treia oară, îl întreba: de ce ai venit, că tot nu m-ai ascultat? Altă vorba părintelui: măi, fă post. Nu dădea canoane deosebite, dar canonul era părăsirea păcatului. Acesta era cel mai mare canon al părintelui Arsenie. Făcuse și medicina, cunoștea multe și din tainele medicinii și te ducea până acolo încât te lămurea că păcatul cutare sau cutare te duce la ruinare, la boală, la moarte. Avea o logică extraordinară. Nu m-am spovedit niciodată la părintele Arsenie pentru că ne trimitea la duhovnicii noștri de la teologie, de la seminar sau parohie. Ne trimitea pe fiecare la duhovnicul din parohia sa. A povestit preotul Ioan Ciungara din Copăcel. Văzând părintele că mulți din cei pe care îi spovedea nu-și schimbau purtările lor, ci continuau cu poftele și păcatele, covârșit de grija datoriei sale preoțești, știindu-se chezași pentru sufletele lor, s-a rugat lui Dumnezeu să-i descopere care este pricina pentru care oamenii nu se lasă de păcate. Și într-o zi, stând pe bancă în grădina mănăstirii și privind spre munte, numai ce vede că apare în vârful muntelui un nor mare, negru și întunecat, iar din el se auzea multă gălăgie și zarvă mare. Privind cu mare atenție, observă că deodată norul se desparte în două părți, iar în mijlocul norului, pe munte, vede un scaun împărătesc înconjurat de flăcări de foc și pe Satana pe scaun înconjurat de toată ceata drăcească, zicând cu glas tare către draci: care dintre voi este așa de iscusit să găsească un vicleșug și să-l șoptiți în mintea oamenilor ca să-i tragem de partea noastră și să câștigăm suflete mai multe, să facem o împărăție mai mare ca a lui Dumnezeu, că puțin timp mai este. Atunci se înfățișează un drac și se închină până la pământ lui Scaraoschi și zice: întunecimea voastră, am găsit de cuvință să șoptim în mintea oamenilor că nu este Dumnezeu. Dar Satana îi zice: nu e prea bun vicleșugul tău, că nu putem câștiga prea mulți cu el, să vină altul. Și vine al doilea și zice: în întunecimea voastră, să-i lăsăm să creadă că este Dumnezeu, dar nu este rai și iad, ci că viața aceasta este numai până la mormânt. Satana chibzuind îi zice: nici cu acest vicleșug nu putem câștiga prea mulți, căci Hristos, când s-a înălțat la cer, a zis ucenicilor: în casa tatălui meu multe lăcașuri sunt. Mă duc să vă gătesc loc, ca unde sunt eu să fiți și voi. Și sunt destui mai răsăriți la minte printre oameni care știu că există Dumnezeu și că El le va da răsplata după fapte. Să vină altul. Și vine al treilea și zice, închinându-se până la pământ:
întunecimea voastră, eu zic mai bine să-i lăudăm pe oameni pentru credința lor în Dumnezeu, în rai și iad, în judecata de apoi, dar totodată, fără odihnă, să le șoptim de mii de ori. Nu vă grăbiți cu pocăința adevărată, lăsați-o mai la bătrânețe, căci moartea e departe și mai petreceți, gustați dulceața vieții, faceți-vă toate poftele, mai e vreme destulă. Și vrăjiți de șoapta noastră ademenitoare, nici nu vor observa trecerea vremii. Moartea venind pe neașteptate îi va găsi desigur total nepregătiți și atunci ei sunt ai noștri. Abia acum Satana își strâmbă chipul într-un rânjet de bucurie diavolească și cu înfrigurarea grabei le zise: mergeți și așa să faceți. Deci numai de formă și de ochii lumii își îndeplineau acei oameni datoriile creștinești, în timp ce vrăjiți de șoapta ademenitoare a viclenilor draci nu-și schimbau purtările și continuau cu poftele și păcatele, lăsând sfaturile părintelui și adevărata pocăință pentru la bătrânețe. A povestit erodiacon Dometie, Mănăstirea Brâncoveanu. O femeie, deși venise mai târziu, i-a zis: părinte, primiți-mă mai repede la spovedit, că am oameni la lucru și sunt grăbită. Părintele i-a spus: du-te, gată-ți șura și vino. Cu omul care se grăbește, eu nu mă grăbesc. A povestit Maria Streza, de 86 de ani, din Voila. Sfaturi și îndemnuri ale părintelui Arsenie. Atâta vreme cât ținem păcatele nemărturisite, ascunse cu voia, atâta vreme atârnă pedeapsa lor asupra noastră, ca o sabie care stă să cadă peste viața noastră. De îndată însă ce mărturisim păcatele și vinovăția, primejdea morții o înlătură Dumnezeu de deasupra noastră. Toți avem o genă oncogenă și ne putem îmbolnăvi de mai multe ori fără să știm, dar prin spovedanie sinceră și împărtășirea cu Sfânta Euharistie ne refacem. Trebuie să ne întărim cu Sfintele Taine, cu energie duhovnicească, capabile să stăvilească anarhia din creier și din organismul nostru. Factorul supranatural se dovedește capabil de atâtea ori să ne scape din multe încurcături. Cea mai primejdioasă este mândria Sfântului, de aceea sfinții adevărați sunt cei ce nu știu că sunt sfinți, ce țin morțiși că-s păcătoși. Nici o patimă nu vrea să părăsească firea fără nevoințe, adică silințe ale conștiinței întărite de voință. Din pricina acestei lupte între convingeri și patim, călugăria e dătătoare de har și numărată la taina pocăinței. Cât asculți de Dumnezeu, atât ascultă și Dumnezeu de tine. Cea mai lungă cale este calea care duce de la urechi la inimă.